Bun venit la noul episod din această călătorie pe care o facem prin Sfânta Scriptură. Vă mulțumesc tuturor celor care comentați, celor care v-ați înscris, cei care nu v-ați înscris deocamdată, vă încurajez să vă înscrieți, să apăsați și pe clopoțelul pentru notificări și de asemenea vă puteți exprima opinia prin dislike sau like, după cum doriți. Înainte de a intra în în acest nou episod din călătoria noastră prin Sfânta Scriptură alături de Avram, de data aceasta, aș vrea să vă spun un lucru pe care l-am observat în ultima vreme. Am observat că oamenii, în general, au o atitudine de-a dreptul schizoidă vis-a-vis de adevăr. Există o categorie de oameni care, așa cum spune vechea vorbă, minte-mă, dar minte-mă frumos. Există o categorie de oameni cărora le place să fie mințiți. Fie că e vorba de relații cu cei din familia lor, fie că este vorba de prieteni, fie că este vorba de context politic, fie că este vorba la locul de muncă, fie că este vorba de un lucru pe care îl cumpără, fie că este vorba de relații de amiciție, de prietenie într-o comunitate, într-o biserică, într-o echipă. Oamenilor le place să evadeze într-un spațiu în care nu li se spune neapărat adevărul. Și uneori chiar intră și rămân în așa numitele echo chambers, în care pur și simplu aud numai lucrurile care le plac, numai lucrurile care le convin, chiar dacă nu sunt adevărate. Pe de altă parte, există o altă categorie de oameni care în ultima vreme, mai ales cu toată avalanșa asta de informații, cu social media, cu internet, cu toate canalele acestea de informații, mai mult sau mai puțin oficiale, există o mare parte din oameni care s-au săturat de minciună, care nu mai suportă sloganele, propaganda, manipularea, care sunt suspicioși vis-a-vis de absolut orice sursă de informații și vor să afle adevărul, vor să afle lucrurile așa cum sunt, în mod real. De aceea le place real life TV, le plac sursele reale ale adevărului și le caută. Și există și pentru această categorie de oameni un anumit gen de pericol, pentru că în momentul când ajungi să crezi că numai o anumită sursă, că numai într-un anumit loc este adevărul și să-l îmbrățișezi și să-l fetișizezi, este și acela un pericol. Pentru că realitatea este că atunci când este vorba de adevăr, ar trebui să păstrăm o gândire critică și să fim dispuși să ascultăm orice opinie și să fim dispuși să o judecăm și să o privim cu ochii noștri și să nu ne lăsăm influențați de niciun fel de emoție. Ei bine, tocmai asta am încercat eu și încerc să fac cu această călătorie prin Sfânta Scriptură. Niciodată n-am vrut ca să credeți sau să îmbrățișați ceea ce cred eu, sau de aceea și evit să fac prea multe interpretări. Dorința mea a fost tot timpul să fiu doar o călăuză, un ghid, un om care merge împreună cu dumneavoastră prin Sfânta Scriptură și împreună ne uităm și descoperim. De data aceasta vom călători pentru mai multe capitole împreună cu Avram. Și vă invit să pornim la drum. Așadar, Avram în Geneza, capitolul 13. Intenția mea nu este să citesc eu, să vă citesc aceste texte, ar fi foarte bine să le citiți voi și să fiți la curent cu ceea ce discutăm. Deci, capitolul 13. Capitolul 13 din Geneza este un capitol interesant și înainte de a intra în el, m-am gândit că ar trebui să înțelegem un lucru. Noi aici nu studiem și nici nu se poate studia viața lui Avram. Gândiți-vă numai la următorul lucru. Gândiți-vă la faptul că în momentul când discutăm despre capitolul 12 din Geneza, Avram avea deja 75 de ani.
între capitolul 12 și 21, sunt cam 9 capitole, se parcurg 25 de ani, între capitolul 21 până la capitolul 25 sunt 75 de ani. Deci în total între capitolul 12 și capitolul 25, deci cam 13 capitole, este vorba de 100 de ani. 100 de ani Avram a trăit în Canaan. A intrat în Canaan la 75 de ani și moare la 175 de ani. Acum, vă dați seama că este naiv, este nerealist, în primul rând, să crezi că poți să studiezi, că poți să faci o biografie a unui om care a trăit acum aproape 4.000 de ani. Cu atât mai puțin când ai, 13 capitole din Biblie care acoperă 100 de ani. 100 de ani sunt enorm de mult. S-au întâmplat enorm de multe evenimente. Ceea ce noi studiem aici sau ceea ce noi facem aici este să călătorim prin Scriptură, să vedem ce spune Scriptura. Scriptura este această colecție de povestiri, de narațiuni pe care le-a ales autorul Scripturii pentru a ne comunica ceva. Cu siguranță viața lui Avram a fost mult mai complexă, mult mai plină de evenimente. Nouă însă ni s-au dat aceste evenimente. Înțelegeți? Aceste evenimente și pe acestea le parcurgem și la acestea ne uităm și pe acestea vrem să le observăm mai întâi. Și așa cum fac eu de obicei, îmi place să deschid programul de Biblie pe care îl folosesc cel mai des, ebiblia.ro. Când m-am uitat la acest text, mi-am pus întrebarea, dom'le, de ce există aici? De ce există acest capitol 13 în Geneza? Ce vrea să spună? Ce ar fi lipsit dacă nu ar fi existat acest capitol? Și unul din lucrurile la care m-am oprit, care mi-a atras atenția atunci când și care îți atrage atenția atunci când te uiți în acest capitol, este versetul 2 din capitolul 13, care spune că Avram era foarte bogat în vite, în argint și în aur. Și expresia asta mi-a dat de gândit, pentru că o menționează Scriptura, o menționează textul. Și m-a dus aminte că lucrul despre care am vorbit până acum, tot timpul, este această relație fracturată și problematică dintre om și Dumnezeu. Și vă aduceți aminte că am vorbit tot timpul despre faptul că Dumnezeu și-a dorit întotdeauna să umble cu omul, și-a dorit întotdeauna să aibă o relație cu omul. O relație care, pentru a fi normală, pentru a fi sănătoasă, pentru a fi așa cum a fost menită să fie, trebuia să conțină în ea încredere, credință și dragoste. Aceste două lucruri, fără de care nu se poate. De acolo a plecat omul. În momentul când omul crede acea minciună în Eden, el practic, așa cum v-am mai spus atunci când am vorbit despre capitolul 3 din Geneza, omul încetează să mai aibă încredere în Dumnezeu și în momentul când nu mai ai încredere în Dumnezeu, se dizolvă, dispare și dragostea, pentru că nu există dragoste fără încredere. Nu există dragoste atunci când crezi că ești mințit, că ești manipulat. Dragostea deplină presupune încredere deplină. Dar încrederea, credința, dependența de Dumnezeu nu este un lucru simplu pentru noi oameni și n-a fost nici pentru Avram. Și lucrul pe care îl menționează aici Scriptura este faptul că Avram era bogat. Și nu știu dacă v-ați gândit vreodată, dar avea prosperitate, avea bani, avea resurse, avea o viață îndestulată și chiar mai mult decât ai nevoie. Este o problemă atunci când ai de-a face cu Dumnezeu. Nu vreau să spun că oamenii bogați nu pot să creadă în Dumnezeu sau nu pot să apeleze la Dumnezeu sau nu pot să-L caute pe Dumnezeu. Uitați-vă la Avram, a avut o problemă. N-avea un copil și
a devenit sensibil la Dumnezeu pentru că avea o problemă. Dar în rest n-avea probleme. Era bogat și avea de toate. Așa spune textul. Și m-am uitat la acest subiect, la acest element din viața lui Avram și m-am întrebat ce vrea să spună textul acest capitol despre bogăție, despre abundență. Și am observat 3 lucruri pe care le menționează aici, sau sub o anumită formă, textul ni le scoate în evidență cu privire la bogăție. Primul lucru pe care îl descoper este problema ciudată a prietenilor, a celor care sunt în jurul tău. Avram descoperă dintr-o dată că avea bani nu este neapărat o mare bucurie, nu este neapărat un lucru care îți dă numai relații, îți oferă numai relații bune. Dintr-o dată faptul că avea proprietățile acelea și el și nepotul său Lot, toată această realitate a bogăției a devenit pentru ei o sursă de tensiune și au trebuit să se despartă. Vă duceți aminte, Avram textul nu ne spune, dar probabil că l-a adus pe Lot ca să fie împreună cu el, pentru că era singur, era imigrant în țara aceea plină, era străin acolo, plină de o altă cultură, de altfel de oameni, și l-a adus pe Lot. Și dintr-o dată bogăția a devenit o pricină de disensiune, de conflict. Și mulți oameni au impresia că bogăția este un motiv pentru care ai prieteni. Ai prieteni pentru că ai bani. Problema este că de cele mai multe ori nu ai prieteni pentru că ai bani. Ai oameni cărora le plac banii tăi, nu neapărat au o relație cu tine. Și asta ar trebui să ne întrebăm mulți dintre noi sau mulți oameni care au impresia că sunt înstăriți și au bani, au resurse și din cauza asta neapărat oamenii vor fi în jurul lor. Scriptura ne spune că prietenul adevărat nu se cunoaște acolo atunci când ai bani, ci se cunoaște atunci când n-ai bani. Prietenul la nevoie, la necaz se cunoaște. Deci, primul lucru pe care l-a descoperit, l-a observat Avram cu privire la bogăție este că nu e neapărat o sursă de pace, de liniște. Că banii, bogăția aceea reprezenta o sursă de discordie. Al doilea lucru pe care l-a observat, și textul nu este explicit, în niciuna din aceste situații nu este neapărat explicit, dar textul ne spune că omul acesta, Avram, s-a uitat în țara asta, în Canaan, și după ce, Lot se orientează și se duce spre cetățile din câmpie, textul ne spune că la un moment dat Lot și-a ridicat ochii, a văzut toată câmpia Iordanului, era bine udată în întregime înainte de a nimici Dumnezeu Sodoma și Gomora, și că era, foarte interesantă expresia, era ca o grădină a Domnului. Era un fel de Eden pe pământ. Sau era ca țara Egiptului. Depinde ce versiune a paradisului preferai. Edenul din vechime sau țara Egiptului, pe care toată lumea o invidia, care era cea mai faimoasă din vecinătate, din punct de vedere al prosperității. Așa era zona aceea. Țineți minte că v-am spus, Canaanul era o zonă, în general, o zonă săracă, o zonă primitivă, o zonă nedezvoltată. Dar așa ca peste tot în lumea noastră, oriunde sunt zone de dezvoltate și pline de sărăcie, există un loc unde există corupție și unde există bogăție adunată. Fie că vorbești de India, de Africa sau de Republica Moldova, fiecare există multă sărăcie, dar undeva există bani, există mulți bani. Și textul ne spune că în zona asta a Canaanului era valea aceea Iordanului și acolo era bogăție. Și ne mai spune după aceea, după ce Lot a plecat, că oamenii din Sodoma erau răi și afară din cale de păcătoși împotriva Domnului. Prieteni și păcătoși. Când vine vorba de bogăție, descoperi foarte repede că nu prea ai prieteni, că ai numai indivizi interesanți.
Dar în același timp, bogăția, îmi spunea cineva cu ani în urmă, îmi spunea că nu există niciun rău, nu e ceva inerent rău să fii bogat. Nu înseamnă că dacă ești sărac ești sfânt sau dacă ești bogat ești păcătos, nu devii bun fiindcă ești bogat, că ești sărac și nu devii rău fiindcă ești bogat. Omul duce cu sine caracterul în orice situație. De fapt, într-unul din proverbele sale, Solomon spune: Doamne, nu-mi da puțin ca să nu fur și nu-mi da mult ca să ui de tine. Deci fie că ai, fie că nu ai, natura ta se manifestă. Problema care este cu bogăția, îmi spunea acea persoană cu mulți ani în urmă, este că deci nu e nimic inerent rău în bogăție, în avea bani, în avea proprietate. Dar atunci când ai bani mulți, când ai resurse materiale, ai mult mai multe posibilități pentru a păcătui cât se poate de sofisticat. Posibilități pe care nu le ai atunci când ești sărac. Deci, când vine vorba de păcat, când vine vorba de răutate, când vine vorba de natura omului, omul este rău indiferent de câți bani are. Dar, cu cât are mai mult, cu atât are posibilitatea să păcătuiască mai sofisticat, mai profund, mai rău, mai oribil. Și uitați-vă la textul acesta. Ni se spune că oamenii din Sodoma erau răi și afară din cale de păcătoși împotriva Domnului. Și aici este a doua oară în Biblie, în Sfânta Scriptură, când se menționează cuvântul păcătoși. Și expresia aici este de păcătoși împotriva, nu în fața lui Dumnezeu. Ideea nu este că Dumnezeu era martorul păcatului, cât era cel împotriva căruia se păcătuia. Deci păcatul era o atitudine față de Dumnezeu. Oamenii erau răi și erau păcătoși împotriva lui Dumnezeu. Deci, cu alte cuvinte, erau ostili lui Dumnezeu. Deci, bogăție și tensiune, bogăție și păcat. Repet încă o dată, a fi bogat nu înseamnă a fi în mod inerent păcătos, nu există niciun lucru rău, nu banul este rădăcina tuturor relelor, ci dragostea, iubirea de bani, spune Scriptura, este rădăcina tuturor relelor, nu banii. Dar ce am vrut să spun astăzi este că, și ceea ce sugerează textul aici, este că în momentul când există abudeță și prosperitate, există posibilitatea de a păcătui mult mai mult ca atunci când ești sărac. Și al treilea lucru pe care îl descoperă Avram, este că la urma urmei a avea credință înseamnă a privi la Dumnezeu, ridică-ți ochii din locul în care ești. A crede în Dumnezeu înseamnă a privi la El ca fiind sursa tuturor bogățiilor tale, a fi originea resurselor tale. Cu alte cuvinte, banii și prosperitatea, bogăția, cu siguranță sunt o problemă atunci când te apropii de Dumnezeu. Un om bogat, spune chiar Hristos spune că un bogat va intra în împărăția cerurilor cam cum intră o cămilă prin urechile acului. Pentru că întotdeauna un om bogat este omul care se apropie de Dumnezeu oarecum așa pe picior de egalitate. Vă aduceți aminte, nu știu dacă ați citit în Noul Testament, este o poveste în care un tânăr bogat se apropie de Hristos. Și ce credeți că îi spune? Nu îi spune: Doamne, vreau să merg după tine. Doamne, te iubesc. Spune: Doamne, ce să fac ca să fiu mântuit? Cu alte cuvinte, Doamne, hai să facem o tranzacție. Ce vrei de la mine ca să fiu mântuit? Cam asta este în momentul când ești bogat, ai această atitudine
în care ești self-sufficient, îți ești suficient ție însuși și tratezi cu Dumnezeu de pe o poziție în care tu nu neapărat ai nevoie. Tu vrei să fii mântuit, vrei să fii într-o relație, dar tu în celelalte lucruri ești un om aranjat. Ei, Dumnezeu a vrut ca Avram să înțeleagă că El, Dumnezeu, este sursa tuturor întregii sale prosperități, sursa bogăției, sursa prosperității. Avram a trebuit să observe că bogăția este o sursă de tensiune, să observe că bogăția și păcatul sunt o mare problemă și că trebuie să ajungi la concluzia că de fapt tot ceea ce ai vine de la Dumnezeu. Ei bine, aceasta a fost episodul de astăzi împreună cu Avram în această călătorie. Sper să vă fi suscitat interesul și sper să ne întâlnim și data viitoare, tot în locul acesta, tot în Scriptură, călătorind mai departe. Vă aștept!